Eu m-am gândit să vin cu ceva mai aplicat la zona județului Botoșani și să vedem cum putem realiza această relație între mediul de afaceri și administrația publică. Prezentarea va conține următoarele elemente, foarte scurt, contextul economic actual, antreprenorul, actor principal al schimbării și parteneriatul public-privat, un exemplu de colaborare între administrație și mediul de afaceri. Așa. O să încep cu o primă imagine foarte scurtă, ca să știm de unde plecăm. Deși imaginea este din 2010, situația nu s-a schimbat foarte mult. Avem aici o imagine în care surprinde mărimea PIB-ului la nivel național pe județe. După cum vedeți, principala pondere o are Bucureștiul, Constanța, zona portului, zona centrală, unde inclusiv Dacia și industria de componente auto, și zona de vest, datorită apropierii de zona de vest și culturii antreprenoriale din zona respectivă. Ca să vedem de unde plecăm. Un PIB pe cap de locuitor, la nivel de București, în jur de 15.000 de euro. Un PIB la nivel de județ Botoșani sau Vaslui la 2.000 de euro. Și cam asta este la ora actuală diferența de potențial. Întrebarea este dacă e situația dată sau dacă și un potențial de creștere pentru noi. Mergem la doilea slide. Salariile totale. Mergem legătură cu primul slide. La fel vedem putere de cumpărare concentrată în zona capitalei. Deci, practic, slide-ul respectă același model ca în slide-ul unde se generează avuția, valoarea adăugată.